Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Un vermorel de calitate este un lucru absolut indispensabil pentru orice grădinar. Astăzi vom testa vermorelul meu nou de la Ruris. Acesta are o capacitate de 12 litri și o autonomie de 4 ore. Am citit foarte multe recenzii, am citit descrierea produsului, specificații tehnice și am ajuns la concluzie că acest vermorel este ceea ce am eu nevoie cu adevărat. Și de ce? În primul rând, vermorelul pe care îl am eu de 5 ani de zile este foarte mare. Atunci când l-am cumpărat, nu m-am gândit că faptul că acest vermorel este foarte mare o să fie un minus pentru mine personal. Acel vermorel pe care îl am deja are o capacitate de 16 litri. El este foarte greu și foarte greu de manevrat. El este lat, este mare și atunci când umblu cu el printre roșii, de exemplu, și le stropesc, atunci trebuie să mă feresc, să am mare grijă ca să nu rup plantele, pentru că acel vermorel este foarte voluminos. Și în al doilea rând, acel vermorel este atât de greu încât îmi este greu să mi-l pun pe spate atunci când îl umplu, cu toate că nu-l folosesc la capacitatea lui maximă. Folosesc câte 10 litri de soluție de lucru. Așadar, haideți să vedem ce avem aici în această cutie. Trebuie să o desfacem. Aici avem instrucțiunile. Acest lucru este foarte important. Nu le aruncăm niciodată. Ce avem mai departe? Acesta este încărcătorul. Este mic, este compact. Și aici avem vermorelul. Iată ce frumos este vermorelul. Îmi place foarte mult, din start vă spun, faptul că el este foarte compact. Uitați-vă cât de compact este și deja mă bucur că în sfârșit îl voi folosi fără niciun fel de probleme. Acest vermorel are un set de 4 diuze diferite, așa că putem să alegem acea diuză de care avem nevoie. Una este dublă, una este mai mică. Și diuza pe care mi-am ales-o pentru stropirea roșiilor este acea diuză care îmi place cel mai mult, pentru că datorită acestei diuze avem o dispersie perfectă, cât mai măruntă, a stropilor de soluție de lucru. Pentru că în așa fel, soluția pe care o folosim nu se va scurge de pe plante și se va fixa foarte bine și va acționa. Acum asamblăm părțile. Și haideți să vedem ce avem aici înăuntru. Aici este capacul care se dă jos și în interior mai avem ceva. Întotdeauna când cumpărați un vermorel, vă uitați ca acesta să aibă o sită. Iată, așa se pune sita. Aici avem bretele care se fixează foarte ușor. Sunt niște cârlige aici și aici se fixează bretelele. Și acum suntem pregătiți de acțiune. Am deja soluția pregătită, așa că o putem turna în vermorelul nostru. Punem capacul. Este foarte ușor față de acel vermorel pe care îl am. Acesta este foarte ușor. Iată, în doar câteva minute am reușit să îmi stropesc toate roșiile. Sunt mulțumită. Un lucru pe care l-am descoperit este faptul că mânerul se poate apăsa și acesta se fixează aici. În așa fel, noi putem lucra fără prea mult efort. Adică, practic, mânerul este în regim de apăsat, în regim de lucru și noi doar îl ținem în mână și nu trebuie să apăsăm nimic. Care sunt plusurile personal pentru mine? 1.
El este încăpător, dar în același timp este ușor și compact. Nu voi mai stropi plantele mele cu grijă de a nu le rupe. Este încă un plus, pentru că acum vorbesc din experiență proprie. Și sigur că are aceste diferite diuze pe care le putem schimba și folosim exact acele diuze de care avem nevoie. La stropit roșii, ardei, vinete, dar și pomi, voi folosi această diuză care are o dispersie perfectă de soluție de lucru și ca rezultat soluția nu se va scurge de pe frunze, ci se va fixa acolo unde este nevoie. Acum doresc să vă spun câteva lucruri pe care nu le veți găsi pe niciun site, la niciun producător, la niciun distribuitor de vermorele. 1. Atunci când folosiți un vermorel, de fiecare dată după folosire trebuie să îl spălați. Adică după ce ați stropit plantele dumneavoastră, goliți vermorelul de soluție de lucru, apoi turnați apă în el, îl spălați pe interior și aruncați acea apă, schimbați apă și atunci pur și simplu apăsați aici pe mâner, adică în acest caz se va spăla atât interiorul cât și acest furtun, această țeavă, eu îi spun țeavă, de fapt ea se numește lance, așa, și diuză. Așa vermorelul va fi curat tot timpul și nu veți rămâne cu aceste resturi de soluție de lucru în vermorel. Sfatul numărul 2. Dacă folosiți soluții uleioase, de exemplu, folosiți ulei horticol, folosiți ulei de nim sau alte uleiuri, rezervorul va fi uleios pe interior, uleiul va fi în interiorul acestui furtun, aici și de asemenea diuza va fi uleioasă. Dacă veți lăsa vermorelul așa, uleiul se va întări și riscați să vi se înfunde diuza. De aceea, dacă folosiți soluții uleioase, după ce ați folosit soluția, luați apă caldă, adăugați detergent de vase, pentru că detergentul de vase de regulă degresează foarte bine, spălați pe interior rezervorul și apoi dați drumul la apă, ca apa, acea apă caldă cu soluție de vase, să iasă afară. În așa fel veți spăla absolut toate părțile vermorelului și nu veți risca ca diuzele dumneavoastră sau poate furtunul să se înfunde. După aceea turnați apă caldă simplă și mai faceți o clătire. Așa veți fi siguri că vermorelul dumneavoastră va rămâne curat. Încă un sfat pentru acei grădinari care până în ziua de azi nu au renunțat la ierbicide. De foarte multe ori am primit fotografii din partea dumneavoastră că plantele încep să sufere din cauza că nu ați spălat sau nu ați spălat bine vermorelul și apoi l-ați folosit la fertilizarea plantelor sau ați folosit un insecticid sau fungicid și așa mai departe. Ca să nu se întâmple astfel de lucruri, luați-vă 2 vermorele. Unul îl țineți pentru ierbicid și celălalt vermorel va rămâne pentru insecticide, fungicide, fertilizanți și așa mai departe. Așa veți fi siguri că nu veți dăuna plantelor dumneavoastră. Cu toate că sfatul meu este să nu folosiți erbicide deloc. Așadar, dragi prieteni, ca și concluzie, eu mă declar foarte mulțumită de acest produs. Mă bucur că în sfârșit am un vermorel ușor, compact și foarte util. Și de asemenea mă bucură și faptul că acest vermorel are o autonomie de 4 ore, ceea ce înseamnă că dacă îl voi încărca o dată pe sezon, va fi foarte bine, pentru că ați văzut și dumneavoastră, munca cu acest vermorel merge foarte repede, se stropește eficient și repede. De aceea eu mă bucur foarte mult de acest produs. Dacă și dumneavoastră doriți acest produs, acest model se numește Ruris RSE 1200. Dacă doriți să aflați mai multe specificații tehnice, intrați pe site-ul producătorului. De unde se poate cumpăra? Intrați pe internet și găsiți foarte multe magazine care îl comercializează. Sau puteți să cumpărați și de la magazine fizice. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!